De ce te îngrași mereu după ce zăbești? Poate nu știai asta, dar undeva la 80-85% din oamenii care încep un program de zăbit se îngrașă la loc, conform Stanford Medicine. De ce se întâmplă treaba asta? Păi sunt 3 mari motive. Motivul numărul 1, mănânci prea puțin. Și da, știu că pare cumva contraintuitiv, dar dacă o să-ți reduci foarte brusc mesele și o să începi acum să mănânci numai salată, nu faci altceva decât să te joci cu cei doi hormoni responsabili de senzația de foame și de sațietate, adică leptina și grelina. Practic te vei sătura tot mai greu și vei avea constant senzația că îți este foame. Și știi foarte bine la ce mă refer, că ai ținut deja mai multe diete. Motivul numărul 2 pentru care te îngrași mereu după ce zăbești este că de fiecare dată când ții dietă, mănânci ceea ce nu-ți place. Adică tu iubești pâinea, pastele, orezul și așa mai departe, dar mereu încerci să mănânci avocado, rucola, semințe sau tot felul de chestii de genul ăsta care în mod normal nu fac parte din meniul tău de zi cu zi. Și atunci ce crezi tu că o să facă mintea când o să vadă că nu mai primește lucrurile cu care ea era obișnuită? Automat o să-ți dea tot felul de pofte ca să te facă să revii la stilul tău alimentar inițial. Iar motivul numărul 3 pentru care nu poți să-ți menții greutatea după ce ai zăbit este faptul că îți pui prea multe restricții. Gata, renunți la ciocolată, renunți la dulciuri, renunți la pâine, renunți la paste și așa mai departe. Odată ce faci asta, în mintea ta deja s-a creat ideea de fruct interzis și de fiecare dată când motivația ta va dispărea, vei vrea să mănânci fix lucrurile de la care te-ai abținut. Bun, și atunci care e cea mai bună metodă să zăbești fără să te mai îngrași la loc? Trebuie să știi câte calorii are nevoie corpul tău ca să-și mențină greutatea, creezi un deficit caloric decent de aproximativ 500 de calorii și setezi niște praguri de proteine, grăsimi și carbohidrați pe care trebuie să le atingi zilnic. Și apoi libertate totală în ceea ce privește alegerile alimentare. Vrei să mănânci într-o zi pizza? Foarte bine, mănâncă pizza, dar vezi cum se încadrează în bugetul tău de calorii și macronutrienți. Ai poftă de ceva dulce? Din nou, foarte bine, fă-ți pofta, dar vezi câte calorii are acel dulce și adaugă alături de restul meselor din ziua respectivă ca să știi exact ce și cât mănânci. Și în felul ăsta ești în deficit caloric, dai jos kilogramele pe care ți le-ai propus și nu mai ai niciun fel de restricție absurdă. Dacă vrei să înveți cum să faci exact treaba asta, să știi că am un curs complet de zăbit, 100% gratuit, unde îți explic tot ce trebuie să știi. Practic primești 7 lecții video, 4 planuri de antrenament, 4 planuri alimentare, plus alte bonusuri. Dă click pe linkul de pe profilul meu și înscrie-te la curs. Repet, e 100% gratuit, deci spor la zăbit.